Astăzi vom... cum să spun? Vom face o mapă de 1v1. Aici cu o mapă de 1v1. Jucăm. De ce? Are you kidding me? Stați mai puțin. Bun, bun, am revenit aici cu arena. Lucky PvP se numește. Noi ne facem armuri, adică de gold. Eu am aici niște gold. Și ar trebui să ne batem. Deci ne facem armura de gold și săbi de gold. Până o să ne săgați armura, noi o să facem PvP. Vreau să spun că dacă vom strânge mâine 4 abonați, eu voi posta un episod special. Bumți, bumți, bumți. Hai să-ți dau, Deborah, armură. Sau ți-ai făcut? Nu, bun. Vreau să spun, dacă vom avea mâine 4 abonați, eu voi pune un episod mai special. Nu voi face live stream, pentru că la 5 abonați voi face un live stream. Și da, hai să vedem ce s-a întâmplat. Cine va câștiga? Cine va câștiga? Am văzut că am terminat. Bine, nu cred că ați văzut. O veți vedea. Nu cred că astăzi o le pune. Am făcut o mapă de parcurs, dar nu astăzi o să veți avea. O veți avea mâine. Hai bă, intră în arena. Cu skin-ul nostru de Messi. 10 gol! Messi. Messi. Stai că-ți dau eu, na. Lucrează. Mai merge. Gata! 3. Stai, mă, stai. 3, 2. Dar nu da. 3, 2, 1. Și. Ce dă ea? Dar tu pun și mie mi se duce atunci. O, hai, nu mai pun. Nu mai mergem, dar poți să uiți pe videoclip. Nu, uite-te pe videoclip. Filmez videoclipul și nu-ți arăt. Uite-te și telefonul meu. Uite-te pe videoclip să vezi. Să spuneți, oameni buni, în comentarii că nici avem enchanting. Dau combul. E că nu fac așa la Survival Games sau la MCSG. Ce dă e? Dau cu spatele. Mă omoară! Nu cred. Nu, mai da, mai am 2 inimi. Nu! Nu te las să te apropii. Ți-am spus că nu te las să te apropii, mai am 2 inimi. Mai am o inimă jumate. Nu mă omori! Mor! Mor! Ce dă ea, m-a prins la colț. De ce m-ai prins la colț? Te mă prinde la colț. Mi s-o spart. Stai să-mi fac sabie. Mi s-o spart sabie. Jesus Christ. Stai, Deborah. Să-mi fac... Stai, mă. Stai să-mi fac, te rog, stai. Ești în arena, așa că... Stai un pic. Ești în arena. Hai, da, mă. Fă-ți sabie. Sabie. Ai sabie. Dar pune-ți sabia. Pune-mi, uite cu ce dai tu mine. Uite cu ce mă arată mie că dai. Schimbă pune târnăcopul. Am pune sabia. Ai pus sabia? Da. Mie mă arată că ai pus târnăcopul. Nu, joacă-te cu târnăcopul. Nu, bun, acum, bine, nu, hai, joacă-te cu sabia. Să fii special, eu te bat acum ca ta. Boi. Și sora mea vrea să-și facă canal de YouTube, oameni buni. Poate vom face o promovare excepțională. Ce mă omoară, ia. Ce dă ea, bă, cu capul jos. Tot un foi. Mă mori.
Mai am 3 inimi. Fucking jump. Cum voi real 3? Nu. Stai. Dai cu trâncopul. Nu, stai să fac alta. Atunci dă mie trâncopul. Ce trebuie să ai? Dă-mi trâncopul, te rog. Dă-mi trâncopul. Bă, oameni buni, vreau trâncopul, să bat cu trâncopul. Dă-mi trâncopul, bă. Bă, da, l-ai la tine inventar, dă-mi. Stai atunci să mă duc și eu să-mi fac o sabie, pentru că nu am de ajuns. Că asta imediat să spargem. Bine, la mea să sparge imediat. Nu știu că dați în episodul ăsta. Dar stai, bă, că nu să nu fim în arenă. Dar stai numai un pic. Ție, nu trebuie să spargi sabia, nu? Dar stai, mă. Hai, da. Trece în arenă. Să ne bate. Ai sabie? Da. Nu, hai, da. Mie mă arată cum. Mie nu mă arată că ai gold în mână. Pune-ți tracopul. Nu mai îmi pun, am. Ai gold în mână, ia, uite-te la mine. Ia, ce am? No, uite-te la mine pe episod să vezi. Na, ia. No, bun. Pune-ți tracopul și după pune sabia. Gata, așa. Pipis, real, ce combo excepțional al lui... Că n-am voie să-ți dau în afară. Chiar am no gol! GTA 5! Ce ți s-o spart? Mie mi s-o spart, holy fuck. Am mai ales ce voi. Jeton, foi. Na meno, Dorie, dar nu... nu mai pune goldul! No, ea mă bate cu goldul, oameni buni. Dar nu am pus goldul. Uite de la mine. Că tu ai Că mă uit. pune-ți tracopul și din nou sabia. Da, mai dăm pace. Să vezi, nu bun. Nu-i vina mea dacă te bat. Uite, mie că ți-e jumătate de inimă. Așa, nu, acum. Nu, acum mie. Ce ți s-o spart, bă? Ce mi s-o spart? Nu! Nu cred. Mai am 2 inimi. Dar nu fugi. Nu fug. Nu fugi. Dar nu mai mă joc. Că tu aștept să ți se încheace viața. Ah, mă mor! Ce mi s-o mai spart? You kidding me? Ai ajuns să se și te-am omorât. Hai de capul meu, bă, am o ucidere. No, bun, hai să mai facem, hai, deci până acum e 1-0 pentru Deborah, facem până la 2. Să vedem dacă câștigăm. Stai un pic să fac formula. Jepun foi. Ai sabie. Da, Ha? da. Hai, go. Stai să fac sabie. Hai, bă, pui mei, că stăm, am filmat 8 minute și mai omorât. Dăm încărcătorul, beu, bă. Nu, eu cu ce mai fac atunci? Încărcătorul de la tablet. Stați puțin, oameni buni, aici. Să bag... Stați puțin că pun pe pauză, să nu se termine. 0-0 start. Proba, 2-10. 3-2-1, știi. Scolul de gaming. Bă, nu stau comod aici. N-ai voie să dai cuvântul să în afară din teren. Nu e mai bun oricum la mine ca la mine la PvP. În fine, ca să nu plângă. Că am bătut-o. Da. Hai, da. Până la 2 jucăm. Dacă tu fugi, da. Câștigi. Aha. Ce pleacă e! Treci în arenă! Te bat! Așa faci și tu, stai. Nu, vedeți? Hai că avem 9 minute până la 15 minute. Mi-e și viața full. Dar ție nu zi, stai. Dar tu fugi.
fugi. Sunt Luca. Gabi, dacă mai fușezi. Nu mă cheamă Gabi, pe mine mă cheamă Gamerul Baca 92. Să vezi că cât am ultima viață ies. De ce? Să nu mă mor. Dar n-ai voie să pune pentru mine. Mă omoară. Nu! Nu da în mine ca lemn! Na, vezi că tu fugi. Nu mai fugi. Unde ești? GG, my friend. Unde te-ai dus, Năluca? Vezi că iară nu-mi scade viața. Mersi! Na, dacă tu ești sigurat. Ce? Tu te ăsta și după aia eu nu mai știu. Mie mi s-a spart. Combo! Miraculos. Eu văd și după ce eu nu mai știu. Mor, tu trebuie să mori. Nu mai fugi. Aia, mie mi se blochează. Ți se blochează tableta? Nu mai mă. Și eu vreau să-mi iau tableta, oameni buni, dar nu știu când. Chiar vreau să-mi iau. GG, bă. GG. Hai mai bagă-te să fie până la 2, să vedem cine termină. Ia-ți itemele. Hai, nu mai ia-ți itemele și să vedem cine termină. Unul e galben acolo. Nu. Stați să pun pe pauză, vreau să pregătesc. Am revenit. Bă, stai, mi s-o spart sabia. Stai. Stai. Dau eu, cam două. Da, bă. Până am revenit din nou. Și cred că va câștiga de fără. După ce combo îmi prinde. Bă, stai. 2-0, oameni buni. Câștigă și această arenă. Spune... Și cum faci? Tu te învârți și după aia mie mi se blochează. Cum adică Că dacă te fac așa, mi se blochează. se blochează tableta? Fac. Hai, bun, oameni buni, hai că am atât a fost.